Salutare dragilor și bine v-am găsit la nou episod. Astăzi voi face stați așa să pun aici telefonul și să vă arăt ce am cumpărat astăzi, ieri. Să vă arăt ce am cumpărat ieri. Poate o să vă întrebați, dar Davidel, unde este pachetul? Asta este cutia. Aici a fost recipientul. O să vă arăt componentele. În primul rând, aparatul foto, zis, cameră. Scuzați-mă, vă vedeți așa, dar am pus telefonul așa pe o cană și așa mai departe. Deci, asta este camera. Stați așa, s-o desfac. Dacă m-aș lăsa, e aici un blocaj. E un blocaj aici și trebuie să ridic. Ok. Deci este mică. Este mică. Asta este mică camera. Este o cameră de vloguri. Că vara asta să vă pun de vloguri. Mi-a luat. Aici este ecranul. Și este și să și pornește. Și merge. Nu sunt sigură că acum câte ore și pe internetul ăsta, nu știu. Ori și foarte multe și nu prea avem siguranță. Să apăs bine pe ea. Unii au luat tot așa tratament și... Așa și că te-ai oprit, că trebuie să meargă. Nu erau originale, era vorba despre o fiolă de injecție care de slăbit, nu știu, că chiar aseară am văzut la televizor. Pe internet mă uit, că eu n-am cablu, pe YouTube. De că era să fac poză. Am văzut și contrafăcute. Nu știu cum îi zice la injecția aia de slăbit. Deci nu sunt originale, le-au luat pe Uitați-vă, mă văd. Și le-au contrafăcut și ea banii. Deci efectiv mă văd. Deci nu știu ce să mai zic, aici. Nu avem încredere, acum câte ori știți, câte nu. Mă văd, pot să vă salutare. Filmează 4K. Da. Baterie nu prea este. Și poți să folosești stil aparat de fotografiat. Apeși aici. Asta e volum, Nu știu, iubita mea, nu. Aici e de ublat, cum se cheamă, e de ublat în meniu. Aici o să intrăm și în meniu. Tot aici să intrăm în meniu. Dați așa că intrăm în meniu. Pentru că nu știu, nu mai avem încredere. Știți? Bine, o să filmez de pe el. Vine cu, eu am suportul. Vine cu suport de, cum se cheamă, de suport de bicicletă, dar eu o să țin mână cu selfie, cu băt selfie și mă filmez așa, înțelegeți? Așa e, Înțelegeți? Vă mulțumim! În primul rând, a venit cu accesorii, așa ceva. Asta se pune am un băț de selfie și să punem asta, să pune asta pe așa. Și astea se botează pe... care nu insistă, înseamnă că e ceva. Ori pe bicicletă. Cred că pe de bicicleta asta. Recipient pentru bicicletă. Poți să pui pe bicicletă. Da. Da. Poate are capetele alea, trebuie să pui la bicicletă.
vitamine Bun. și diverse. În primul rând, ăsta vine aici. Ăsta vine aici, legate că ăsta e cu ăsta. Ăsta e cu ăsta. Bă, păi dar ia și ăla, că e pe acolo, Bun, ăla de aici, ăsta caută. este de pus asta, camera. Și ia și de De picat. pus camera. Bun. Bă, colesterolul numai tare, odată pe zi. Și ăsta e un fel de cablu, adică e Uite, ia de aici, un- mai e. Bă, da. ca să prinzi Ce camera. tu? Să Parolul! prinzi camera. Să fac parola? Să o prinzi Da! de cum se cheamă, de Da. bicicletă. Nu mă încep. Și dacă prinzi de bicicletă, nu scade, că cred că este de bicicletă. Ia vezi, o veni. Este Dar ia o aia de acolo. curea. Este o curea pe care Că să nu trebuie dai cu mâna, folosită. ca să vergi Și bineînțeles, a venit cu Cafeul. cablu de încărcare din USB. Ți-ai luat A venit cu cablu prin USB, încărcare. acolo? Bun. Băi, Atunci să vă trebuie să stabilizeze. Ai luat să te apuci într-adevăr. Ce? Te apuci într-adevăr. nimic. Ce? Te apuci într-adevăr. Așa e. Te apuci de vloguri, într-adevăr te Așa-i. apuci. Așa ce? Da, odată ce-am luat. Da? Odată ce am luat asta, o să mă apuc. Și Băi, citiți voi. Miau. Deci, Da, Wi-Fi, frumuța, camera cu 4K. Nu știu. Deci filmează 4K și ați văzut și eu. A, știu. Bun. Nu știu cât are. Ce cântare? Aș putea Nu, să nu fac eu ceva aici. Are Așa. și de colesterol și de Bun. durere articulare și de... Am selfie-ul, am selfie-ul. Eu nu fac. Dar văd că asta e de bicicletă, cred. E de bicicletă, da? Dacă că eu... Da, e de bicicletă, dar... Eu cred că o să prelungesc. Eu o să prelungesc treaba asta. Cu asta că trebuie să prelungesc. Pentru că nu, eu trebuie să o prelungesc cu bățul selfie. Nu mai fă, bă, poze, bă, că te văd eu cu toate hainele pe aici, bă. Și dar o fac acolo. Și eu cu bățul selfie o să pun ăsta. Pentru că da, trebuie să le și desfăciu. Așa, că vreau. Bun. Ma, ce că mă cred, Andreea. Așa la mine. Deci, cum a spus, asta o să fie așa. Bine. Deci așa să vedem dacă pot să dau jos plasticul ăsta. Vii? Dacă ar merge să dau plasticul ăsta jos. De aici. Și dacă nu merge, o să încerc eu ceva, să vedem. Să vedem. Ar merge să dau plasticul ăsta care ține camera. Uite-le, bă, în spatele Pentru că... Na, trebuie dată jos. Bun. Asta este camera.
Dacă totuși odată este jos. Da? Nu! Hai să dăm asta jos. Da, mă întreb și mă întreb. Glucofaj îți dau? Stai și mă întreb. Sim. Vai ser sim. Acum realizez. Deci ăsta intră în ăsta. Să-ți mai dau. Tăvăcă. Intră în ăsta. Și ăsta Ce-ți mai dau? pot să folosesc la selfie. Bine. Și ăsta așa, ăsta s-ar putea să folosim la selfie. La stick selfie, pe așa de depărtare. Sau cum e camera, așa ceva. Înțelegeți? Și vă filmez. Vă vedeți cum, uitați cum vă vedeți voi. Prinde capacul respectiv. Bun. Hai să desfacem și asta. Să desfacem și pe asta. Tu ți ți-am dat? Nu. Mersi. Mersi. Bun. Scoate plăcuțe de matriculare. Să duci pe jos. Las-o așa. A scos de plăcuțe de matriculare. Hai de jos, revenim. Și au revenit. Au plăcuța de matriculare. Și cred că asta dacă nu mă știu. Vine ori aici. Dar n-are cum să fie ca aici. Ca să te două. Să oi. Cred că vine montate. Cred că vine montate, deci este ar veni aici. Cel mai posibil, cred că vine aici. Trebuie să le montez, să le dezmontez. Și așa mai departe. Sau așa. Am pus chestia asta. Face puzzle în direct. Nu mă. Uite, stau uite așa. Da, cam așa ceva să vină. Și trebuie să desfacem tot. Așa. Și pantaloni de ăia de... Bă, da, știi ce mă întreb eu? Că totul stau pe gânduri acum. de la second. Și mie. Dacă stau să citesc eu manualul, Mie. cred că ăsta de bicicletă n-ar mai fi valabil să bag. Nici ăsta. Și nici ăsta. Pentru că odată ce am asta, înseamnă că merge și cu poți selfie. Că pentru ce mi-a dat asta. Înțelegeți? Și ceva, cred că ăsta s-a desface, cred eu. Sau, cred că știu. Să dau jos ăsta camera, să dezlipesc ce am dezlipit și să stai care am fost și aici. Hop. Am făcut-o, dezlipit-o. Așa mă vedeți pe mine. Te duci, Bun, asta este geamul. dai citirea la... Stai că nu mai așa. Bun. Da. Să mai vă arăt încă o dată cât de bine o să mă văd eu. Pardon.
Aprire, să apriți. Hai. Ia uitați pe Davidel. Uitați pe Davidel. Gata. Este acolo. Ai băut cafeaua? Salutare. Gata. Bine, nu focusează telefonul. Gata. Ca se A vede destul terminat. de clar. Uitați-vă cum vă Gata. văd eu pe voi. Mai Eu vă e. văd bine. Mă văd Mai e. și vă văd Un bine. pic. Se vede destul de bine. Filozofia bine. Nu am dat drumul la înregistrare. Dar filmează destul de bine. 4K. Se filmează bine. Telefonul acolo. Așa. Nu mai alegeți videoclipul, las la deciziile voastre și ce care ați avut, așa ceva. Da, mi-a cerut să bat la cărcat, poate să desfac capacul și să dau drumul și să găsesc cum să iau bă selfie. Am un bă selfie acolo care stă degeaba. Și asta să fac ceva cu această întrebare. Ori afară, ori ca să văd eu. Dar cel mai probabil Nu să e. fac afară, că cred că s-ar face mai fain, să vede mai fain. Și eu cred că nu mi-a dat ăsta degeaba și nici ăsta suportul ăsta de cameră. Eu cred că nu mi-a dat la degeaba și nici ăsta. Pentru că dacă o să desfac ăsta și cu ăsta dacă o să bag în ăsta și în ăsta și în ăsta, toate vin în ăsta. Asta e pentru biciclete, da? Pentru biciclete. Dar pe mine mă interesează selfie, să bag în ăsta și să bag în ăla care a căzut pe jos, care ați văzut mai înainte. Bun, vă pup, vă iubesc și urați-mi succes. Eu luat-o pe bun. Gata. Urați succes și să sporim cu vlogul. Să sporim cu vlogul. Ura! Hai, vă pup și vă iubesc. Salutare! Pa, pa.